alții după ce a distrus altul. Asta este. Adică vreau să facem un apel ca justiția să o elibereze pe doamna Florentina Cristea, Florentina Cristea, pentru că, mă rog, să fie judecată în stare de libertate. Facem un apel pentru un act de clemență din partea Ministerului Justiției și facem un apel la toată lumea să o susțină și să o încurajeze și de presească momentul, pentru că toți știm că ea este nevinovată. Având în vedere că procurorul este un om cu responsabilitate, serios și o dovadă de seriozitate, rugăm ca să facă posibilul să-i sancționeze pe cei care merită. Să nu treacă cu vederea. Nu mi se pare normal ca cineva care și-a dorit să fie manager, care a împărțit banii după bunul plac, să nu dea ei socoteală. A știut și vă spun clar că este responsabilitatea lui. Să fie acoperiți de tot felul, de colegii, de instituții, de nu știu ce acoperit. Noi când ne dorim funcția asta, răspundem. Și dacă răspundem, o veni vremea socotelilor și trebuie să răspundă. Nu să găsească în fiecare dată câte un vinovat, pentru că nu-l înțeleg pe acel doctor. Profesor este acolo unde predă, nu este profesorul meu. Unde predă? Să nu accepte ca un medic tânăr, că majoritatea medicilor tineri care sunt specialiști sunt mult mai bine pregătiți pe toate domeniile, care au făcut cursuri, care au făcut cursuri de instruire, de perfecționare, nu aici la școala de management sanitar. Nu dacă ăla nu are habar, te uiți la el și nu înțelege ce caută acolo la școală. Păi pune-mi unul care o da dovadă că și se pricepe. Adică îi punem pe toți care n-au nicio pregătire, n-au niciun examen luat, dar ei își doresc cel mai tare funcție și nimeni nu depășește, pentru că se duc pe la minister, acolo tot așa jumătate sunt numai din medici bătrâni care o manipulat acolo și numește pe ei. Pentru că nu este singurul. Pentru că pentru un aviz sau un studiu sau o documentație sunt manageri care plătesc sute de milioane, așa, poți să dăm cazuri. Ocazii cu care îi rog pe toți medicii care sunt în instituții și care constată că bugetul, instituția este devalizată, prăduită de hoții și de sărăcită de bani, că de asta nu avem, nimic nu se face. Mai mult am înțeles, am vorbit cu câțiva colegi, că au luat toate instrumentale, cele mai performante, și s-au dotat ei. Dom'le, dar eu plătesc, eu conduc o clinică care plătesc, vine omul la caserie, plătesc. Deci codul deontologic al medicilor promovează responsabilitatea față de pacient. Păi dacă tu întinzi mâna și îl jecmănești pe ăla să-ți dai numai pentru că ai scris o rețetă, ăla nu este codul tău deontologic, respectul pentru viață? Un asemenea manager care nu are mușcări, care nu are respect pentru viață, dar în locul lui mă ascundeam. Dar unde mă ascundeam? Mă ascundeam la Chișinău de rușine și cu toată cu familia lui și cu tot. Nu se poate așa ceva. Păi, am încercat să-i luăm un interviu astăzi și am sunat la spital. Ne-a răspuns secretarul și a spus, dom'le, vă relatez exact discuția, că am vrut o părere, că n-am crezut că după după ce s-a întâmplat chestia asta, o să fie un alt manager interimar care are o problemă și mai mare. Adică moare cineva pentru că i-a dat anestezie, nu a dat socoteală, acum vreți să mai moare încă câțiva după ce copilașii ăștia au fost prăjiți. Și răspunde secretara. Să vedeți ce spune secretara. Mă numesc Doica Ciucă, sunt secretara. Nu, cu managerul sau managera. Și manager este domnul profesor Marinescu. Să fie sănătos. Dar să știu că a fost dat afară. Nu, el conduce, dar îl mai ajută tot la management, adică el conduce, dar îl ajută ceva de genul ăsta. Și doamna Victoria Nicolau, doamna nu este cea care apare în presă, ea apare în presă cu chestia asta. Și zic, acum este numit, nu, dar știți că are un purtător de cuvânt, Cristescu Ciprian. Bine, are purtător de cuvânt, dar spitalul, adică, vă dați seama, adică să nu le sufri lucrurile astea, deja, hoție, contracte, falsuri, nefalsuri. Și ce am vorbit și el, l-am sunat și pe acest domn de câteva ori, nu a răspuns. Adică,
Ei au pus acolo paznici la oi. Adică nu poți să afli. De asta, toți cei care știu că se fac așa, devalizează bugetul instituției, că toți avem de suferit. Și eu am de suferit. Chiar am auzit aseară la sindicatul polițiștilor că ei plătesc niște impozite la un salariu atât de mare, dar ei dacă se duc și fac o consultație, o plătesc, sau dacă fac un computer în reuniune, o plătesc. Vă dați seama, ei care ar trebui să apere legea, să-i apere pe oameni și parchetul, se duc și plătesc, stau la mâna unor persoane nepricepute, unor persoane prost administratori, cum este și președintele Casei și pe București, care dom'le, singurul lucru când au ajuns să fie numiți de președinți, s-au tuns, s-au ras în cap, ca să fie mai președinți sau mai manager, prima grijă, dar noi marginalizam asemenea persoane până acum, cei care erau tatuați, pictați, nas tăiat, ochi scoși, rași în cap, îi marginalizam, ori ei vor să fie feroce, să fie agresivi prin prezența lor. Nu prin inteligență, prin sclipire. Prin administrare proastă. Și atunci se spune și personalul medical ce părere are? Spune, Aurelia. Pe lângă ce a spus un doctor, o să fac o completare. Deci, și revin la aparatura medicală, partea medicală, pe care ar trebui să fie în acest spital înlocuită. Sigur că da. Pentru că cu echipamente proaste, noi toți oamenii contribuim din salariile noastre pentru sănătatea noastră. De ce nu se face nimic pentru sănătatea noastră a populației? De ce nu se dau banii la spitale să se facă în așa fel încât aparatura să fie performantă, să se ajute oamenii? Cum am spus și domnul doctor, rețetele medicale. Adică merităm și noi ca oameni să avem o rețetă medicală. Toți oamenii să li se dea această consultație, chiar și rețetă medicală. Pentru că contribuim cu acești bani pentru sănătatea populației. Adică rețeta să fie gratuită, nu s-o plătiți. Adică să unde mergem, trebuie să plătim. Populația trebuie ajutată. Trebuie să fie sănătoasă. Ce transmiteți autorităților cu privire la asistent? Deci dorim care ca este această asistent fiind, cum a spus și domnul doctor, nevinovată, și poliția să-și facă datoria cum trebuie. Nu să acuze oameni nevinovați. Pentru că așa apare și corupția. Deci nu poți să acuzi un om care își face datoria, este la serviciu și a lipsit un pic. Pentru că și doctorii erau acolo și chiar știau de prezența ei unde se află. Trebuiau să vadă, să verifice aparatura, instalațiile. Dar așa cum am spus, este o alocație bugetară, adică asemenea aparate se verifică din 6 luni în de zile. Sigur că. Corect. Spuneți, domnișoara Mihaela, spuneți care este părerea dumneavoastră, pentru că reprezentați un colectiv. Și nu un colectiv chiar așa mic, chiar dacă este un colectiv de 20-30 de persoane și noi o susținem pe această doamnă care nu o cunoaște, spunem că nu o cunoaște. Facem un apel. Nu știu, ar trebui să mediteze mai mult asupra, să nu ia cu superficialitate, pentru că e un lucru care e vizibil, adică ține de organizare, decât totul altceva, decât să arunci vina pe o singură persoană, când de fapt sunt mai multe persoane. Și înțeleg, cum mi-a spus și mie, că faci faceți un apel la Federația Sanități să susțină acest apel pe care îl faceți. Este un apel de susținere. Sigur că este un apel de susținere și pentru asta ne aflăm aici, ca să susținem această asistentă, iar cazul ei să se judece în libertate, cum a spus și domnul doctor. Pentru că este o greșeală de... Da, toți putem greși. Dar până la urmă o putem remedia. Deci nu se poate să acuzi o asistentă când este o conducere acolo, care conducerea... Ea, într-adevăr, o să o sancționăm, dar o sancționăm
cu o sancțiune verbală, o atenționăm, adică o părăsit. Este adevărat că dacă merge până acolo, dacă ar fi fost în salon, când nu a avut loc incendiu, cu siguranță și-a explodat, ar dea și ea. Sigur că da. Adică nu este dacă era salva copiii. Pentru că în momentul când era explozie, l-au făcut toți, inclusiv luași foc și ea. Și mare este panica. Dacă am înțeles cartelă, o avea și altă asistentă, intrând în panică și frica care ți se creează, că trebuie să ai sânge rece, nu o să deschide că a fost frică. Este 100% că dacă un expert va face o analiză, o expertiză, constata că această soartă avea și asistenta, dar pentru că nu a avut, pentru că destinul i-a fost alături și a plecat, pentru că supraviețuiește, trebuie să fie sancționată, condamnată și probabil să facă pușcărie. Adică faceți un apel să înțeleagă foarte bine la colegii dumneavoastră și la medici, că este o relație medic-asistent, fără asistentul nu poți să desfășura activitatea, să susțină apelul făcut de dumneavoastră, care eu susțin, că este un apel făcut de asistenți medicali pentru asistenți medicali. Eu sunt alături de ei pentru că le dau dreptate și cu cei cu care am discutat și care s-au pus de acord cu noi că nu este vinovată. Adică ea nu este vinovată. Dacă nu este vinovată, o măsură de sancțiuni trebuie să iei. Adică se cunoaște cine este vinovat. Se cunoaște. Dacă se cunoaște, atunci se suporte măsurile. Pentru că eu nu vreau să fiu obraznic, dar părerea nu este numai a mea. Părerea este a unui colectiv de medici, a unor persoane care lucrează în domeniul în justiție, procurori, avocați și care sunt înmărmuriți și sunt aceea surprins că cel care este vinovat conduce în continuare, punând pe o doamnă doar cu numele să reprezinte instituția, că de fapt rămâne același profesor. Da, am înțeles. Noi avem colegiul medicilor, nu este colegiul profesorilor. Dacă profesorii sau pensionarii medici vor să-și facă un colegiu, să mergi colegiul profesorilor universitari și își facă acolo, își pun cotizații câte 100 de milioane și cheltuie de unul plac. Banii lor, nu banii altora. Ca de dovadă, instituții de drept să facă dreptate dacă cei care sunt vinovați nu sunt arestați. Nu sunt arestați care sunt vinovați. De ce o femeie care este nevinovată să fie arestată? Doar el este un pericol public, da, este un om la urmă și are nevoie de... Și este un pericol public. Este un pericol public. Sigur că da. Justiția trebuie să apere interesul. Cum se